De ce un simplu îmbrățișat poate calma anxietatea mai repede decât 30 de minute de scrolling? Răspunsul aici este oxitocina. Așa cum am zis într-un episod anterior, o să fac o miniserie în care povestesc despre acești hormoni, dopamină, oxitocină, serotonină și despre endorfine. Așa, și de data asta mi-am adus aici carnețelul cu notițe pe care le-am luat din diverse cărți citite de mine și ca și data trecută am să pun în descrierea acestui video cărțile care le-am citit, unele din ele, care poate ar fi de folos și pentru alții, pentru mulți dintre voi. Oxitocina este hormonul atașamentului și al încrederii. Se eliberează în momentele de conexiune autentică, adică cea de atingere, contact vizual, conversații profunde, relații intime, relație părinte-copil. Deci este hormonul care spune corpului că ești în siguranță. Pot să spun că este legat de relații, de încredere în sine, și lipsa acestuia este asociată cu lipsa încrederii în sine, singurătate. Deci avem nevoie de relații sociale și chiar și autodiscurs pozitiv. Este important să ne ținem și pentru noi înșine, un discurs pozitiv, că am făcut bine anumite chestii, că suntem buni, că arătăm bine, că avem tot ce ne trebuie, cumva să ne și încurajăm să facem asta. Și cum am zis, oxitocina este legată de conexiunea autentică. O conexiune autentică e clar că nu o găsim dincolo de ecrane. Este o conexiune care o găsim fizic, în spațiu real, în spațiu fizic, între două sau mai multe persoane. Și oxitocina creează aceste relații între noi, relațiile care sunt sănătoase, bineînțeles. O îmbrățișare reală, de exemplu, nu o putem lua dintr-o conversație pe un chat. Nu o putem lua din WhatsApp, nu o putem lua de pe Messenger, nu o putem lua de pe Facebook, Instagram și alte alea care mai sunt pe internet. Deci o îmbrățișare reală scade nivelul de anxietate, pentru că asta face oxitocina în corp, reduce nivelul de cortizol, care cortizolul știm că este hormonul stresului, scade anxietatea, crește încrederea, întărește legăturile sociale și reglează sistemul nervos. Oxitocina față de dopamină nu creează sau nu produce euforia asta instantă. Ea produce liniște și siguranță și ca să avem toate acestea avem nevoie de relații, avem nevoie de relații reale cu persoane fizice, pentru că iarăși atingerile, de exemplu, nu se pot face online. Da? Cum am zis că reduce și nivelul de cortizol. Gândiți-vă dimineața când vă treziți și să zicem așa că ne trezim din pat, de-abia deschidem ochii, avem telefonul pe noptieră și ce se întâmplă? Luăm telefonul în mână, activăm Wi-Fi-ul sau datele mobile și începem și scrollăm. Căutăm informație, creierul nostru nici nu s-a trezit bine. Creierul nostru încă e în starea de trezire și are nevoie de timp. Are nevoie de cel puțin jumătate de oră de liniște, fără ecrane și așa mai departe, să se trezească. Are nevoie de conexiunea cu tine. Are nevoie să fii conectat cu tine și nu cu telefonul. Pentru că în momentul în care ai luat telefonul în mână și ai început să cauți informație, deja începe și crește nivelul de cortizol, pentru că creierul tău
nu apucă să-și regleze toate, să zic așa, sistemele din corp care să ajute la buna funcționare a ta și buna dispoziția ta pe toată ziua. Pentru că e foarte important cum începem dimineața, pentru că noi dacă ne ridicăm nivelul de cortizol de dimineață, care nivelul de cortizol, cum am zis, este, adică cortizolul, cum am zis, că este hormonul stresului, dacă noi facem asta de dimineață și ne stresăm, gândiți-vă cum va fi toată ziua. Cred că vă dați seama că fiind stresat de dimineață, chiar dacă tu spui că te uiți doar pe Instagram la niște poze sau așa mai departe, creierul tău asimilează informație. Creierul tău aia face. Tu în momentul în care ai deschis ochii și ai pus mâna pe telefon și ai început să scrollezi tot așa, creierul tău captează informație. Asta face, tot timpul face creierul tău asta. Deci nu e un moment în zi în care el se oprește și nu mai face nimic. Tot timpul el captează informație. Vizual, auditiv, tactil, olfactiv și așa mai departe. Prin toate simțurile noastre pe care le avem. El captează informație, deci nu se oprește niciodată. Și tu dacă vii și îi dai ceva în plus de dimineață și nu lași un pic să facă să se liniștească el și să ajute să-și regleze nivelul ăsta de cortizol natural, în mod natural, tu în momentul în care îi dai și crești nivelul ăsta de cortizol de dimineață, vei fi cel mai probabil stresat toată ziua și nu-ți dai seama de ce, din anumite motive. Nu știu dacă printre voi sunt oameni care s-au trezit dimineața, poate că au dormit bine și dar atunci când s-au trezit dimineața au luat telefonul în mână, au început să scrolleze, nu și-au dat seama, au trecut și jumătate de oră instant, uitându-se pe internet la tot felul de informații și acum știm că pe telefon sunt tot felul de și oameni care spun tot felul de bălării, dar și informații din mass media care despre războaie și așa mai departe. Nu cred că e cazul să intrăm în aceste detalii acum, dar știm cu toții ce fel de informații sunt, pentru că fiecare algoritmul pe telefonul fiecare lucrează după cum și după ceea ce căutăm noi, adică dacă cauți rețete de mâncare, îți va oferi alea. Dacă cauți bălării, o să-ți ofere bălării telefonul, pentru că așa funcționează algoritmii pe telefon. Îți dă ceea ce cauți. Și asta am zis, e important ca dimineața să avem jumătate de oră pentru noi, fără să facem nimic cu telefonul. Este foarte important să facem asta, pentru că toată ziua veți fi ocupați mental, poate și stresați și așa mai departe. Nu spun că poate unii chiar se pot controla mult mai bine și sunt mult mai puternici la nivelul ăsta, în sensul că, se uită poate dimineața, jumătate de oră și spun că nu am nimic pe asta, dar în timp lucrurile astea se vor vedea și mai mult, pentru că nu bucățica aia de dimineață care o faci tu doar într-o zi anume, ci sunt bucățelele mici care le faci tu în fiecare zi. Aia antrenează creierul și aia te va transforma pe tine, nu doar o singură bucățică dintr-o singură zi. Și deci este important să fim atenți la noi, să fim conștienți de ceea ce facem și să fim atenți ceea ce consumăm vizual, auditiv și nutrițional, bineînțeles, și mâncarea e importantă. E important că atunci când vorbim cu cineva, și asta am mai repetat-o și în clipurile anterioare, când vorbim cu cineva să lăsăm telefonul, pentru că e important să fii prezent acolo pentru persoana care vorbește cu tine și nu tot timpul să iei telefonul în mână să verifici chestiile. Deci este foarte important să facem lucrul acesta. Așa că până data viitoare aveți grijă de voi, fiți conștienți de ceea ce faceți sau fiți mai conștienți, că poate unii sunt conștienți deja de ceea ce fac și rămâneți oameni buni.